Hunedoara, o festivitate de premiere, 200 de metri mixt masculin, așa cum au stabilit organizatorii în programul acestei reuniuni, după care două serii, ultimele din această seară, la 4 ori 50 metri liber masculin. Să vedem care sunt premianții acestei ediții la 200 de metri mix masculin. Locul al treilea la categoria seniorilor, Alexandru Bădeață de la Pitești. Fostul nostru hunedorean, iată, urcă pe podiumul de premiere. Andrei Grigore de la Olimpia București este cel clasat pe locul 2. Iar Alexandru Coci este, iată, noul campion național la 200 de metri mixt masculin cu 2 minute, 2 secunde și 16 sutimi. Alexandru Coci de la Cluj-Napoca, fost băimărean, iată-l acum la Clubul Sportiv Universitar din Cluj-Napoca, urcat pe podiumul de premiere. Festivitate de premiere la nivelul tineretului